Salut și bine am găsit la un nou episod și da, vedeți o cutie în față, deoarece vă voi arăta o arbaletă. Bun, așa arată și vom trage cu ea. Bine, ai revenit. A revenit. Aoleu. Aici avem arbaleta. Și da, am cumpărat-o ieri pe net. Am dat 2 milioane pe ea. Și dacă vă cumpărați, veți primi așa, adică ăsta nu așa. Le veți primi cu un cauciuc în vârf. Dar eu am scos cauciucul și le-am ascuțit. Puteți să faceți și voi asta dacă vreți. Și acum, aoleu, a căzut și camera. A căzut camera, bă. Bun, dacă vreți vă cumpărați, nu e nicio problemă. Și acum vă arăta cum trage. Pur și simplu are aici. Aoleu. Pare și cum se încarcă. Care vorbește așa, bă. Doamne, că am geamul deschis. Așa. Are oața aici, care se trage. Mie cam greu. Și aici are o de-asta, cu gauranca de intrață să nu scape. Bun, băgăm asta aici și vom trage. Băi, cam enervant să scape asta. Ce să se vadă și bine. What? A intrat să scoci, da, s-a găurit. Bine, se găurește cutia. Și da. Cam atât a fost cu episodul de astăzi. La revedere!